Hai, salut! E super să vă avem din nou la noi pe canal, unde tocmai vom parcurge împreună o nouă prezentare de model dedicat de data aceasta unei rame CFR mai mult decât faimoase. Începem cu un remember al mai vechi reprezentări la nivel de anii 60 a acestei îndrăgite rame, reprezentare care indică un punct foarte important în care CFR a efectuat un salt masiv de-a lungul ultimilor 50 de ani. Salt atât de bine redat în prezent de producătorii români de modele de trenulețe. Și dacă tot am pomenit de salturi istorice, haideți să-l și facem pentru această ramă atât de bine redată de efortul HGD. Chiar acum. Întrebarea optimă ar suna cam așa. Ce este, foarte bine realizat, continuă istoria modelismului feroviar românesc și nu trebuie să lipsească dintr-o colecție? Haideți, e ușor de intuit și vă confirmăm cu tărie. Rama etajată TE65A, produsă de HGD prin Riva Rossi în versiunea schemei de vopsire albastru deschis. Cel mai probabil și ultima care a mai îmbrăcat această garnitură de tren istorică. Nu numai că salutăm apariția acestui model, dar salutăm în general varietatea de modele autohtone, acumulate uneori parcă prea încet, dar totuși sigur, nu numai pentru bucuria colecționarilor, dar și pentru o cât mai bună prezentare, măcar la scara H0 a istoriei de material rulant CFR. Chiar de la secvența de debut, pe capitolul detalii, am făcut remarcabilă diferența la o distanță de aproape 10 ani dintre cele până acum unice două reprezentări diferite ale ramelor TE care au circulat la CFR. Simpla remarcare a poziției luminilor de capăt de tren pentru noua ramă și denunță, chiar din debut, îndrăjirea cu care HGD a ținut să redea modelul în manieră cât mai autentică, prin comparație cu originalul cu care mulți români au călătorit de-a lungul anilor. Mărturisesc că nu am crezut inițial în impactul vizual al calității acestei rame. Ce pot confirma acum după realizarea acestui film este că nu are pic de fotogenie, pentru că, în realitate, după ce îl vezi de aproape, nu ai cum să scapi de sentimentul clar că îți place. Chiar foarte mult. Diferența între pozele de orice fel și cum se prezintă în fața ta este una semnificativă și chiar vă recomand să mergeți să vedeți acest model direct acolo unde este posibil pentru a face una și aceeași evaluare. Vă garantez, este un model CFR la scara H0 foarte reușit. Detalierea este la un nivel suficient de bun cât să ai senzația că vezi garnitura fără diferențe față de imaginea ei din traficul real. De altfel, felul de mare fel în care arată acest model în realitate mă face să aștept cu mare nerăbdare versiunea pe verde cu siglă roșie promisă pe la finalul anului, pentru care, vă spun un secret, am și înscris precomandă.
Conceptul Rivarossi, ales pentru iluminarea cel puțin a luminilor de capăt de tren, a fost și a rămas unul cel puțin curios, dacă nu discutabil. Nu este foarte clar de ce ai monta două decodoare, câte unul pentru fiecare vagon capăt, doar pentru a controla luminile roșii în funcție de sens și eventual iluminatul din capătul ramei, întrucât nu se oferă, ca în cazul altor rame de acest tip de la alte mărci, cuple cu transmitere curent între vagoane și nici mai multe elemente de captare a curentului din șine, excepție câte un boghiu per fiecare capăt al ramei. Iluminarea interioară nu este imposibilă, dar nici foarte facilă celor care nu au experiență măcar medie în a îmbunătăți prin iluminat aspectul unei garnituri de tren la scara H0. Poate, pe viitor, vor apărea soluții preimplementate care să încurajeze iluminarea acestei frumoase rame. Partea foarte atrăgătoare a acestei realizări HGD este că se asortează excelent cam cu orice locomotivă românească vreodată produsă la scara H0 de pe orice dioramă. Nu credeți? Haideți să vedem asta împreună chiar acum. Una dintre surprizele total neașteptate, dar și foarte plăcute, a fost dată de testul pe fragmentul nostru de șine de distrugere a moralului modelelor prezentate de noi. După cum vom putea urmări împreună, această ramă șerpuiește fără pic de probleme, cu tupeu chiar, pe acolo pe unde multe alte modele și-au lăsat în urmă osiile, ca să adaptăm o formulă de bas populară. Excelentă treabă, HGD, și haideți să revedem chestia asta mișto și din alt unghi. Acum că
avem dovada că nu face nazuri în rulare pe traseu dificil, haideți să admirăm rama în plină mișcare, fără alte comentarii până la finalul filmului. Până data viitoare, să fiți bine și în siguranță! You